Bună, dragilor! Dacă tot afară e primăvară și albinuțele și-au început de zor munca, m-am gândit să facem cu ce avem prin casă un fagure de albine. Fagurile este acea bucată din ceară cu găurele, unde albinuțele își depozitează mierea de albine. Ca să facem acest fagure, aveți nevoie de o bucată de celofan de ăsta cu balonașe, care vă place vouă să le pocniți, cu siguranță îl știți. Puteți să-l tăiați în ce formă vreți voi să-l decupați. O foaie albă, un penson, acuarele, eu am din astea lichide, vă trebuie culoarea galben și roșu. N-am nicio acasă, tot ce îmi trebuie, așa că am pus în două linguri și puteți să faceți și voi la fel dacă aveți acuarele lichide. Dacă nu, puteți să faceți și cu acuarele din alea normale. Și să vedem cum se face. Întoarceți celofanul cu balonașele în partea de sus, să le simțiți așa la degețele, că ele sunt umflate în partea de sus. Luați un penson și cu culoarea galben vopsim toată suprafața asta a celofanului. Terminăm de acoperit celofanul cu galben. Dacă cumva s-a uscat unde am început, mai punem puțină apă peste culoare. Așa. Întoarcem celofanul cu balonașele în jos. Îl așezăm pe foaia albă. Fără să mișcăm, da? Avem grijă să nu mișcăm celofanul. Presăm ușor cu degetele. Ridicăm și priviți, a ieșit fagurele. Ca să facem și câteva albinuțe, putem să le facem cu degețelul, înmuiem în galben și facem de jur împrejurul fagurelui și câte o albinuță. Câte o să doriți voi. Apoi, cu negru, după cum prea bine știți, albinuțele au niște dungulițe pe spate. Una, două, trei, ops! Una, două, trei. Da? Facem la fiecare albinuță dungulițele. Și putem să facem și câte un căpșor, tot cu negru, da? O bulinuță. Și am terminat fagurele de albine. Aștept cu mare drag să văd ce faceți și voi, cine este cel mai talentat. Vă pup!